Deci, bună băieți și fete, am găsit la un nou videoclip de Free Fire. Astăzi, după cum mulți știu sau puțin, s-a restartat sezonul la Buderang și vom încerca să facem Diamond 2 astăzi. Și cred că mâine, dacă am timp, vom încerca să facem Heroic sau Diamond 4. Vă spun că iar nu o să mă joc bine. Până acum am reușit să fac Platinum 4 de la Platinum 3. Așa că dacă fac, nu știu, Diamond 1 sau Diamond 2 sau Diamond 3, e perfect. What the fuck? Ce nu mi-arată că dau damage? Nu, bă, stai mă. Deci, dacă dau sniperul, îmi arată însuși îmi arată că dau damage. Ne bagă imediat în match. Bum, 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 ne bagă în match. Bum, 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 bum. Bă, m-aș risca să mă duc în Refinery, dar nu cred că merg chiar acolo. Sau, no, whatever. Dacă mor, dacă mor. Ok, nu mai coborâm pentru că e prăpăd. Căcatul ăsta și căcatul ăsta și nu. Îi dăm la aici de sus. Folosim ce avem. Păi în primul rând eu nu cred că trag ceva. What the fuck? Bă. Bro, mi se pune ținta pe ei. Deci, vedem. Da, mă. Parcă trag într-un perete. Care-o dat? Care suntem aici? Nu mă duc sus. Wow, magul. Că e de ăștia deja, îmi joacă cu magul. În prima. De ce se pete? Să sperăm că o să-i îmbage pe Bermuda. Și cred că dacă ne bagă pe Bermuda, mergem în Block Tower. Că am niște misiuni și dacă să rămână nefăcute, mai bine le facem. Așa. Apropo, am făcut Heroic pe CS Rank. N-am filmat nici când am făcut Heroic pe ăsta. Când am făcut Heroic pe BR Rank. Deci Heroic n-am filmat, nu știu de ce.
Am zis că o să filmez, dar m-am fost în pro și n-am mai filmat. Ce batem cu ei? Ce fraier. Da, bro, vin toți și dă cu... Bă, era să ia. Apropo, că am niște pui aici, mine. Niște pui. Puiuți. Niște babe. Și mai aud niște puiuți. Am repornit, am pus pe pauză. Bă. Am 3 kill-uri. Dar, din păcate, nu am gloanțe. Cel mai tare sentiment, cel mai pro sentiment, să n-ai gloanțe. Asta e ceea ce. E ăla acolo. Bro, cât viață ai. Cred că am dat 150. Sau 152. Wow, care o tras? A, tu erai, mă. Crezi că nu știu că... Te. Ce prost. Nu zic că e prost, dar... Na. Cred că știi că o să aici. Bă, n-am bombă. Dacă aveam, de ce cu bombă în cap? Nu știu. Bă, e enervant, asta e periculos pentru mine. Dacă nu moare, eu pot să mor. Fiindcă am... Apropo, eu tracul ăsta de heal. Mă chinui cu el. Că dă 50 ceva damage. Dar și când îi nimeresc. Deci, haide. Ăla are timp să-și pună glue. O pus acolo glue, acolo glue, acolo glue. Nu știu de câte glue-uri poate să aibă omul ăsta, dar e enervant. Hai, mergi pe ăla. Și o vin în partea aia. Fix ce am spus. Să vin în partea aia și-o venit. Să spart acolo glue-ul. Bă, totuși, unde am? A, se sparge glue-ul. Are noroc acum. Stăm aici. Să lasă el. N-am chef să mor. Bă, dă-te drept. A, fain joci, foarte fain. Stai aici și... Na. Mie niciodată nu știu că prea frumos, dar... Trebuie. Plus 31. E bun, e bun. Nu-i rău. Și... Ok. Forever. Never. Ok. Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night. Let's do this again. Da, păi ce? Roll. Ce?
Nimic. Dar ce? Bă, mai țin minte de unde selectam information, sensitivity, audio, vibration, nu de aici. Display. Collection, special effects, on, sound. Nu vreau voce. Just notification. Atâta. Audio blast. N-am nimic. Nu interesează alea. Mi-era ceva să apăs pe delete account. Adică să fii serios, la un moment dat o să apăs pe delete account. Toată lumea o să apese la un moment potrivit pe delete account. Auto pick up, no vibration. Dăm la Lucky Roller să vedem cine pică. Dăm la Weapon Royal. Da chiar ce? Mi-a dat ăla pe back. Perfect. M-a interesat asta. Ăsta. Apoi ăsta nu știu la ce să folosești. Și ăsta. Cam ele două ar fi cel mai important. Așa că mai dăm la Lucky Royal. Ne spargem banii. Că diamante n-avem, nu suntem deștept, n-avem diamante. Bă! Ha, mănânc ceva bun. Mi-a luat ceva. Din prima. Deci am făcut, asta e a patra oară când dau doar. Și mi-a luat și asta. Wow, ce bun. M24. Wow. Wow. Deci, Zmiran, din a patra. Din a patra. Că am dat și înainte de videoclip. Din a patra. Sper să pice Bermuda. M-am săturat să îmi pice Kalahari și Nextera. Adică să fii serioși. Bermuda, ok. Să fii serioși. Ăsta, știu că la mulți a fost doar de Kalahari, dar și... Da, nu, numai de Kalahari. Dar bro, să dea în continuu Kalahari, Nextera și... Next pământul și Next căcatul și pui mei, Doamne iartă-mă. E enervant deja. Apropo, dacă vă place până acum videoclipul ăsta, nu uitați să dați like, să vă abonați la canal. Știu că nu o să vedeți mult videoclipul, nu o să vedeți chiar mulți, ce maxim, dar primele 3 sau 2 videoclipuri, cred că, nu, numai la primele 2, am făcut ceva așa mai popular, am avut like-uri mai multe. Dar o să încerc să pic aici în turnul ăsta radioactiv. Hai, mă duc la și dau o dată. A, da, uitați-vă. Wow. Ce prost-s. Ne, uite. Prostia, omule, adică a mea. De unde are omul ăsta deja vector? Ok, fine, vec. Spamează. Nu știu ce, vino că vin eu înapoi și-ți dau de aici de sus.
Mă sui pe turnul ăsta și îți dau. Să văd ce zici. Îți place? Nu, nu-ți place. Îți place să spamezi. Dar să-și iei capul, nu. Luăm căcatul ăsta, e enervant că nu prea am vedere de aici. Ok, whatever. De ce am pus punctul ăla pe mapă? De aici am văzut că s-a tras. Nu-i văd. Mi-a arătat că s-a tras, nu-i văd. E enervant. Și parcă că... Dă timp. Aha. Că nimeni nu te-a întrebat să-mi ia răspunsul. Hai, ia cât-ai. Cu tohârnița mătii. Nea, cred că o să mă dau jos. Păcat că mă joc de pe telefon. Că, din sens, chiar n-am... Adică o să-mi iau și un... Nu știu dacă pot să-mi instalez pe laptop Free Fire, dar trebuie să pot. Pe laptop, fiindcă e ceva normal. Deci, whatever. ABCDFG. Ne dăm jos. Mort! Dă-te în puii mei tu cu vectorul tău. Perfect, perfect. Îți dai seama dacă eram sus? Ha? Oh, oh. Ce v-am spus? E, perfect. Perfect. La țanc ai venit, băiete. La țanc. Mulțumesc. Mulțumesc că ai venit. La țanc ai venit. Țigan borut. De ce trag în ăsta? Da, bro. Ești mai veală. Perfect. Da, de ce fugi? Nu vrei să vezi pe tatăl tău? Doamne feri. Care-o tras în ea, mă? Am putea... Bă, nu i-am dat headshot, dar am nimerit-o. Am un avantaj, am nimerit-o. Cred că o să meargă la drop. Sunt șanse. Da, nu, cred că au fugit. Mergem în altă parte. Mergem aici. Da, mai merg? Bă, sunt zonă, da. Am noroc. Am norocul scris în funte, norocul meu, bla. Blood. Bă, în momentan nimeni. Dar de ce? Vă ascundeți prin casă, ori frică. Eu sunt tu, la ce mă stau. Voi sunteți... Dă-te! A dispărut. A dispărut salamul. Ui, ce pinzi. Tra. Mă dau acolo jos. No. Uitați, copil prost. Deci dacă cădeam de la înălțimea aia, muream.
Uitați, nu știu dacă ați văzut cât de mici mi-am luat și n-am sărit chiar jos. Sper că am mers auzit. Ce e aici? Trebuie să renunțăm la sniper. O plasmă. În primul rând trebuie să fugim de zonă. Și are o logică mare. Cum mai putem sta? Bă, turnul ăsta de reactorul 4 de la Chernobyl. Săracul de el. Trebuie să mergem pe atac. Da, să-mi bag. E pe 40. Ești a meu. Înseamnă că ăsta care mă omorâ, că am omorât și pe el. I-am dat karma. Nu a avut ce să facă. Ok. Vă spun că nu v-am garantat că fac diamond. Deci nu v-am garantat. Deci să n-aveți încredere. Mort? Nu mai vede fraierul? Gata, m-am dispărut ca Houdini. Am dat, bro. Am văzut pe mapă că e unul acolo. Dacă mor. Dacă nu, ambulant. Asta-i tot. Cred că acolo încă stă. Și am văzut și pe mapă unul aici. Să merg pe ăla. Mă duce. Bă. Mă ridic undeva pe aici. M-aș duce, dar... Mic, aici în spate. Băgăm sprint. Da, bro, wow! Dacă... Să mor, bă. Nici măcar nu o tras în mine. Wow. Ok, să vedem. Am făcut diamond. Ok, na, whatever. Și cam atât a fost și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, dați un like. Și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa. Oh, man. I should have finished those deep fried chicken wings from last night. I'm starving. Pa, mă.